Bună ziua tuturor! Puteți să-mi confirmați dacă se vede ecranul meu? Da, e bine. Mă numesc Sergiu Smocinski, sunt agronom de profesie și vin în fața dumneavoastră în calitate de reprezentant a companiei PESL Instruments și a brandului Metos în Republica Moldova. PESL Instruments, deci stație meteo, este cea mai experimentată companie din domeniu cu experiență deja de 40 de ani în sectorul monitorizării și digitalizării agriculturii. Mulți dintre dumneavoastră deja cunoașteți. Primele dispozitive Metos în Republica Moldova au apărut încă în 2008 și acum, până în ziua de azi, am reușit deja multe, deci cifrele deja le vedeți pe ecran, suntem prezenți în toate raioanele. Nu știm numărul exact de dispozitive, sunt peste 260 până la 300 de dispozitive. Avem peste 400 de utilizatori, mai mult de 2000 de senzori în momentul de față, chiar în minutul de față, măsoară și transmit informația utilă pe platformă și anual avem peste 200 de abonamente activate, inclusiv și abonamente RIMpro. Dar astăzi vorbim despre RIMpro. Ce este RIMpro? RIMpro este un sistem inovativ de suport decizional care permite modelarea bolilor și dăunătorilor în pomicultură și în viticultură cu o precizie extrem de mare în baza senzorilor care sunt la stație și senzori adiționali care trebuie să fie adăugați la stațiile meteo. Care sunt senzorii necesari pentru a avea posibilitatea de a modela bolile cu ajutorul softului RIMpro. Desigur că în primul rând sunt senzorii standard, da? Este vorba de un pluviometru, este nevoie de senzor de temperatură și umiditatea aerului, senzor de umiditate pe frunze, doar că în cazul RIMpro noi avem nevoie de a mări precizia și în acest caz avem nevoie de 2 senzori de umiditate pe frunză, deci să măsurăm umiditatea în coroana pomului și puțin spre exterior pentru a capta toată umiditatea pe frunză care poate apărea în anumite momente. Și un alt senzor adițional de care este nevoie de temperatura aerului la nivelul solului, la înălțime de 10, maxim 15 cm, pentru a măsura temperatura în intervalul de la acești 10 cm până la 2 metri, unde se află senzor de temperatură atașat însăși la stația meteo. Pentru deținătorii de stații meteo de model Metos, pentru a beneficia de modelele RIMpro, este nevoie de o investiție adăugătoare, cum a spus și Andrei, de circa 1400 de euro, dar iarăși de la caz la caz poate să fie mai puțin, nu mai mult, deci în jur de 1000-1100 de euro. Deci unde sunt incluse deja sunt incluși senzorii și însăși softul RIMpro, deci accesul la platforma RIMpro. Asta a fost toată informația din partea mea. Vă mulțumesc mult. Doamne ajută în continuare și îi oferim cuvântul, cred că lui Fani. Mersi mult! I will share my presentation. Thank you. Thank you for the introduction, and I hope everyone is ready. And the topics I would like to talk about are codling moth, rosy apple aphid, Oplocampa, Stilla, and thinning. If there is anything that is more important to you than the other, please tell me and I can reorganize the order of the presentation, because I'm not sure we'll have time for everything. Sergiu Melnic o să ne ajute cu traducerea. Eu sper că el e conectat. Sergiu, să încep eu să traduc sau?
Ok. Fanny o să ne vorbească. Some traduction issues. I think I will start and see the reaction of Sergio. Astăzi Fanny o să ne vorbească despre combaterea și modelele pentru dăunători și focusul o să fie pe vermele mărului, ăsta vespec ferestrău, păduchile, cenușiu și psila. Și în final va vorbi și despre rărirea chimică la măr. I will start with the codling moth, and if during the presentation you think about what you want to hear, you tell me in the chat. O să înceapă cu vermele mărului și dacă aveți anumite comentarii, vă rog să fiți activi pe chat. Okay. So just a brief introduction about the biology of codling moth. So it's the main pest of apple and pears. It spends the winter and the autumn as a larvae in the soil. I do it step by step for you, Andrei, so you can translate. Oh, sorry, you are on the phone. Sorry, yeah. Am vorbit cu Sergiu, da. Vermele mărului este dăunătorul de bază pentru măr și păr, da. Ok, the next. So winter is spent as a larvae in the soil, and then in spring the larvae pupate, and then the adult comes out as a butterfly, a moth. Iernează dăunătorul ca larvă adultă care pupează iarna și deja devine adult. Then in end of spring, beginning of summer, the adults mate. They lay their eggs on the leaves, and the tiny larvae, the first stage of the tiny larvae that come out of the egg, go inside the fruits, and then all the following development of the larvae happens inside the fruit. La sfârșitul primăverii, dăunătorul se împerechează, femeile depun ouă pe frunze. După aceasta, din aceste ouă se dezvoltă larvele și larvele pătrund în fruct și deja dezvoltarea larvelor are loc în fructe. And then there are two different genetic populations. One part of the population is called univoltine, and after one generation, they go back in the soil to overwinter. And the second part of the population is called polyvoltine, and those individuals are able to make multiple generations. So they go back in the soil, and then they come back again as a moth, and they make another generation. Sunt două tipuri de generații, de populație, de dăunători și este generația sau populațiile polivoltină, adică după prima generație pupa ajunge în sol și adică de fapt din pupa ajunge în fluturi și după asta în larvă în sol și rămâne pentru anul viitor și generația polivoltină are mai multe generații anuale. Și după asta, practic, în fruct, da? Adică cade în sol, se ridică și tot așa, câteva generații, 2-3 generații și iarna iernează ca și populația univoltină. Okay. So what is the advantage of a model for this pest? Most of the monitoring of the insect is made with traps, with pheromones. But the problem is that the pheromones, it's female pheromones, so it's only trapping the males, whereas it's the females that lay the eggs and not the males. Pentru ce avem nevoie de modele pentru vermele mărului? Pentru că în mare parte avem
Pentru că avem capcane, da? Și practic capcane ne arată care este nivelul de presiune și care este populația dăunătorului. Problema este că aceste capcane au feromoni feminini care atrag masculii și ne arată doar care este presiunea, adică populația de masculi. Dar noi știm că ovipoziția o fac femeile, dar nu masculii. Sau pericolul este din partea femeilor. Andrei, se auzi? Ok, da. Sorry, computerul meu nu a vrut să mă accepte cu microfon. Ok, to pray. I will take it from here. Apologize. Okay. So I keep going, and as I was saying, there is also no statistical relationship between the males that you trap and the start of the egg laying by the female. De asemenea, este important să cunoaștem faptul că nu există date statistice de reper care am putea să calculăm numărul de capturi, adică cum numărul de capturi influențează cantitatea de ouă care au fost depuse. Okay. For example, on this graph on the right, it's all the first capture. Every dot is the first capture of an insect, and on the left, it's the sum of temperature since the beginning of the year. And all the dots are different countries in the world. So you can see that one sum of temperature, the red line, doesn't mean that the first insect will come out because it's very scattered in the different countries and the different places. Dacă observăm tabelul de mai jos, graficul de mai jos, observăm puncte albe și pătrățele roșii. Punctele albe denotă capturile, prima captură, și punctele roșii, pătrățele roșii denotă temperaturile. După cum vedeți, ele sunt destul de necorelate între ele. Okay, so the model will start on its own. It starts automatically. If you have the weather data that are complete since 1st of January. So it's important to have a complete weather data file so we can calculate when the first insect will come out based on your GPS location, on the length of the day, and on the temperature. Datele, este foarte important, datele inițiale care trebuie să fie introduse pentru ca algoritmul să lucreze corect. Este necesar să aveți toate datele cu privire la vreme începând cu 1 ianuarie, adică trebuie să fie anul calendaristic de plin. De asemenea, toate datele legate de temperatură și umiditate, mă tincă. Which one are the data that has to be also covered? Humidity and temperature? For the codling moths, since the beginning of the year, it's mostly the temperature, and the GPS location has to be correct so we can calculate the length of the day correctly because it's based on the latitude. Respectiv, este necesar doar temperatura, adică datele importante care sunt relevante este temperatura și geolocația, adică poziționarea exactă geografică, pentru că în dependență de anotimp și în dependență de poziția geografică se calculează ciclul vital la insecte. Okay. So the graph is split in 3 different graphs, and the bottom one is indicating the flight of the adult and the mating of the adult. So when the blue bars start at the bottom, it means that the adults, the females, start flying. Graficul este iarăși compus din mai multe secțiuni. Cea mai de jos vizualizează momentul zborului adulților și începerea perioadei de împerechere. Cu albastru vedem zborul adulților. The light blue, you can see that there are different blue colors in the bars. The light blue are the females that are still virgin at the beginning. And then go on. Yeah, go on. And the dark blue are the mated females. And then because a female can only lay a certain number of eggs in her life, then when she has laid all her eggs, she becomes an old female, and the old females are in gray. They don't lay eggs anymore.
După cum observați, sunt mai multe nuanțe de albastru. Albastru deschis sunt femelele încă sterile, nefecundate. Albastru închis sunt femelele fecundate, ținând cont că în ciclu vital femelele au un număr determinat de ouă care pot să le depună. De el ține cont algoritmul programului, respectiv când cantitatea de ouă maximă a fost depusă, femelele sunt colorate cu gri, adică femelele adulte bătrâne care deja au depus ouăle se văd cu culoare gri. The mating, so if the females becomes mated or not, it's depending on temperatures, with the maximum efficacy at about 20-25 degrees. And if it rains during the flight of the females, then the flight is interrupted because the cuddling moth doesn't like to fly when it's raining. De asemenea, temperaturile optimale pentru a putea, pentru perecherie este 20-25 de grade, care este iarăși compromis când temperatura depășește 30 și de asemenea în perioada de ploaie, atunci când sunt precipitații, nu are loc în perecherea la moli. Okay. Then the middle graph will show the egg laying of the females. Again, the egg laying is depending on the temperatures, and if there is a lot of rain, the females won't lay their eggs. So that's why sometimes it's, I will take my pointer. That's why sometimes there is an interruption in the egg laying. It's probably because it was raining or because it was too cold. Graficul următor, după înălțime, cu galben se vede perioada de depunere a ouălor. Iarăși depinde întotdeauna de condițiile climatice, anume de temperatură și de umiditate. În cazul temperaturilor optimale vedem o creștere a graficului galben. Acolo unde a fost indicat cu pointerul, în întrerupere, probabil a fost temperatura mai joasă decât cea optimală sau au fost precipitații. Okay. And the top graph is modeling in red the development of the first stage of the larvae. Because as we mentioned at the beginning of the presentation, the first stage of the larvae is the only one that can be accessible for the insecticides, because all the other stages develop inside the fruit, so the grower cannot spray anymore. Al treilea grafic care arată o diagramă cu o curbă cu roșu ne spune despre stadiul de dezvoltare a primul nivel de dezvoltare, primul stadiu de dezvoltare a larvei de sidia, pentru că știm foarte bine că este unicul moment când putem interveni pe plantație cu preparate, pentru că dacă scăpăm acest moment, toate celelalte etape de dezvoltare a larvei sunt deja în interiorul fructului și respectiv nu mai putem să ajungem până la el cu preparate. Okay, so the black bars are the daily hatching, and the red area are all the living first stage larvae, because when they hatch, they stay alive for a couple of days or a couple of hours, and then they transform in the next stage. So black bars are daily hatch, and red are all the available stage 1 larvae. Cu negru vedem în cea de-a treia bară, la fel, vedem stadiul de eclozare a ouălor, da? Câte ouă sunt eclozate, și cu roșu vedem populația de larve active eclozate în primul stadiu de dezvoltare. As I said at the beginning, a calling moth can make multiple generations based on where you are located. So the DSS will calculate if there is a possibility for another generation. So in some area, you will only see one generation, as in the first graph. In some areas, you can have two generations. And in some, this is in South Africa, for instance, in some other hot areas, you can have up to 3 generations that are modeled by the DSS.
De asemenea, după cum am vorbit, de ce este relevant, pe lângă datele legate de temperatură, este relevantă geolocația. Vedem trei situații, trei scenarii de grafice pentru trei locații diferite geografic. În cea de sus, mai nordică, să spunem așa, SSD-ul, adică programul, algoritmizează doar o generație pentru că condițiile de timp și de temperatură nu permite dezvoltarea mai multor generații de Sidia. În partea de centru vedem Europa, spunem așa, Europa Centrală, Elveția, vedem două generații și în partea de jos, a treia, este Africa de Sud, respectiv condiții de mediu și de temperatură favorabile pe o durată mai mare de timp, respectiv 3 generații. Okay. So for the growers, because most of the insecticides that are available are mostly larvicide, it's important to have a look at the top graph and to cover each generation, so first generation, second generation, or more if you have more, and to cover all the egg hatching period correctly with a proper insecticide program. Pentru operatori, pentru cultivatori, cei care se armează, să spunem așa, cu instrumente pentru a putea identifica cea mai bună perioadă, este să știe când să folosească produsele, pentru că în mod normal sunt larvicide. Sunt ovolarvicide sau larvicide, preparatele care sunt folosite pentru combaterea larvelor de prim nivel și respectiv pentru ei este important să cunoască când să facă intervenție, astfel încât să acopere la maxim curba dezvoltării primului nivel de dezvoltare a larvelor. Okay. For those who use mating disruption should be out in the orchard before the flight of the adults. And for the people that also use, I don't know if you use the nematodes, if it's something that is common for the growers, but those nematodes, they are used in autumn, and then you need to wait until the end of the second generation in order to use the nematodes. În momentul în care folosiți alte mijloace alternative decât cele bazate pe produse fitosanitare, ca de exemplu capcanele feromonale sau confuzie sexuală la insecte, este necesar să interveniți în perioada inițială, adică în cea mai devreme fază de dezvoltare a insectei, de activitatea insectei. Avem săgeata albastră pe stânga. În momentul în care recurgeți la alte tehnici, ca de exemplu tehnica nematodilor, trebuie să o faceți la sfârșitul întregului ciclu vital, inclusiv a tuturor generațiilor pe care le aveți. Adică în cazul în care aveți două generații, o faceți în toamnă, atunci când s-a terminat activitatea chiar și a ultimei generații de Sidia. Okay. That's it for the cuddling moth. If you have any question about this model, feel free to ask. Cu modelul dat am încheiat prezentarea. Dacă aveți întrebări, vă rugăm să le adresați atâta timp cât trecem la următorul slide. Sergiu, este o întrebare în chat. Dacă softul a fost activat în martie, vede datele din istoricul stației de anul trecut. Adică spunea că în ianuarie. Am înțeles întrebarea. Just a technical question related to the activity of the program and the reading of the historical data. So basically, if I have the weather station acquired earlier, but I connected it to the RIMpro for example, now. Can RIMpro evaluate data from the history of the weather station previously read from the sensors and everything else, or it will start at the moment when you activate the RIMpro? So if you have your weather station since the beginning of the year and you only connect it to RIMpro now, it will automatically load the weather data since 1st of January. If you buy a weather station now, so
it doesn't have any historical weather data, Yeah, it's logical. you can send us an email and I will try, if possible, to find some other weather station in the neighborhood just to feel the beginning of the season. Răspunsul la întrebare este de fapt că da, adică în momentul în care ați avut stație și stația a înregistrat date până începutul anului, 1 ianuarie, datele o să fie automat căutate, găsite și încărcate în program de către RIMpro. Dacă aveți situația în care și echipamentul l-ați achiziționat recent, transmiteți un e-mail dezvoltatorului și o să repereze date cât mai medii, spunem așa, pentru că neavând niciun fel de dată exact din locația dumneavoastră, o să trianguleze date de pe alte stații care sunt în zonă, o să coeficientizeze, să facă adică o dată medie, o să creeze o stație virtuală într-un fel pe locația dumneavoastră pentru perioada aceea și o să vă dea date cât mai exacte, cât mai utile pentru a recupera perioada precedentă. Eu am o întrebare, dacă se poate. Dacă se folosește dezorientarea la vermele mărului, cât de relevant este modelul? Practic, pentru că modelul funcționează doar pe baza sumei temperaturilor, dar nu pe baza capturilor. Since the model is calculating just the sum of the temperatures and not the captures, how do we operate when we have what is the logic of operation when we have the sexual disorientation? If you have mating disruption and if you have also traps to monitor the insects. So as I said, the model will start automatically on its own based on the data of your weather station. But if for some reason you find you trap some insects at least at least a week earlier than the model, then you can also add a biofix to the model and say, listen, I have maybe a very high population or a lot of insects, and I trapped my first insect before the model, and you input it. You correct the model, basically. And then it will take into account your observation and not the automatical calculation. După cum am spus, modelul startează de la sine, adică el pornește de la presupusul că larvele deja sunt în plantație și calculează în dependență de datele de temperatură. În momentul în care utilizatorul are capcane feromonale și poate să facă independent capturi și le poate face, adică le are deja în plantație, dar modelul încă nu a semnalat un pericol, atunci poți să setezi un biofix și practic dai o corecție adițională pentru program și programul ajustează automat întreg ciclul vital în dependență de datele pe care operatorul le-a relevat cu ajutorul capcanelor din plantație. Okay, Fanny, hi. Just one mention, it's very important in this case because it happened to me as a worst case scenario. It's very important to set the traps outside the watcher where you have the mating disruption, because since we have the mating disruption, you cannot catch the males, but unfortunately the females still lay eggs, and then you got a great surprise in a couple of weeks. Yes, it's more difficult to trap the males when you have mating disruption because they are confused with all the pheromone smell in the orchard. So if you have, or if you know where they overwinter, if you have some place with a lot of wood or stuff like that, you can put the traps in this area because you can tell then they overwinter in this area. Da, de asemenea este foarte important să ținem cont de poziționarea, de tipul de instrument pe care îl folosim, da, tipul de model de combatere pe care îl folosim, pentru că dacă avem confuzie sexuală, adică preparate pentru care generează confuzie sexuală la masculi și ținem capcanele în plantație, acolo unde își are efectul acest instrument, o să avem date eronate, adică nu o să putem să facem capturile corect, respectiv recomandarea este să o facem în exterior sau din frontierele de risc, adică dacă avem o fâșie verde sau o plantație abandonată în preajma
plantației noastre, capcanele pentru identificare, pentru monitorizare ar trebui să fie plasate acolo. Adică sau din zonele de unde vectorii cel mai des intră. I keep going with the aphid, the rosy apple aphid, if that's all right. Mergem înainte cu păduchii? Okay, I keep going. Yeah. So this model is new from 2021, and in Western Europe we don't have. I don't know the situation in your country. We don't have neonicotinoids anymore. In France, at least, we don't have neonicotinoids. So this insect has become a big problem, and that's why a new model was created specifically for this insect. Nu știu care este situația în Republica Moldova cu privire la produsele radiate din catalog, de exemplu neonicotinoidzii, la noi sunt interziși, de aia începând cu anul 2021 am fost oarecum încurajați să elaborăm un model pentru păduchi, pentru că in the chat we have the answer that we are the same. So basically the situation is the same. With a short distance from Europe, we are removing the active substances which are prohibited to be used in Europe. So it's for us is the same. Respectiv, am fost nevoiți în anul 2021, după cum am menționat, să introducem acest model. Okay, so the damages of this insect is a lot of rolling of the leaves, and if you have a lot of rosy apple aphid, then you can also have an impact on the fruits that stay really small and really misshapen. Evident, efectele le cunoaștem cu toții, efectele sunt întoarcerea frunzelor, melasa care o generează această insectă și de asemenea influențează foarte mult activitatea acestor insecte, dezvoltarea fructelor. Fructele sunt mai neomogene și au tendința de a se subdezvolta, de a nu se dezvolta suficient. Okay. It has a very complicated biology, so I will just explain it briefly so you can understand the model. So this insect overwinters as an egg. Biologia insectei este destul de complexă, de aia o să încerc doar pe scurt să-i dau etapele de dezvoltare pentru ca să înțelegeți care sunt elementele de care am ținut cont în momentul în care am elaborat modelul. Insecta iernează ca în ou. Right. Okay. So the eggs are black and are often near the buds. De asemenea, este poziționat alături de muguri. Okay. They hatch shortly after bud break, and what comes out of the egg is what we call a fundatrix. Respectiv, în momentul în care se dezmugurește planta, larva când iese din ou, etapa de dezvoltare se numește fundatrix sau fundatrigen. And the fundatrices, when they hatch, they go directly in the buds and they hide in the buds until they become an adult fundatrix. Și respectiv în momentul în care se eclozează, intră în mugure care de-abia se deschide și acolo așteaptă, adică până la starea de insect adult. And then when the bud and the leaves has opened and the fundatrice is adult, she makes a first generation of insect, and often you can see them on the rosette leaves. You can see the adult fundatrix with all her baby aphids around her. Respectiv, primul nivel de insect adultă, fundatrix, în momentul în care apar primele frunze, când se dezmugurește plantația, putem să observăm deja prima generație cu insect adultă și cu insecte mai mici în jurul său. La rozeta plantei. Exactly. Then the young aphids develop
and you will have more and more generation of aphids, sometimes up to 5 or 6 generation of aphids. And every time you have a new generation, they move to the growing shoots and they roll the leaves of the growing shoots. Respectiv, imediat în următoarele etape de dezvoltare, practic apar tot mai multe generații, 3, 4, 5 generații. Cu fiecare generație, larvele migrează către vârfurile cele mai suculente, cele mai tinere ale plantației și încep a face contorsiunea frunzelor și a se alimenta cu limfa din plante, din țesuturile tinere. Okay. And then in summer, there is some aphids with wings. So winged aphids appear, and those winged aphids, they fly on the other host of the insect, which is the plantain. So they fly out on the plantain and they spend the summer on the plantain in the grass. Respectiv, în momentul în care apar deja în vară, apar insecte adulte cu aripi, acestea deja migrează pe plantan, adică pe partea, mă corectați vă rog dacă partea plantei plantan este clară pentru toți, și deja acolo se poziționează. And in autumn, the winged aphids on the plantain, they fly back onto the apple trees. It's first the females that fly back on the apple trees. They make, so sorry, it's difficult, but it's to understand well the model. When you talk about plantain, you are talking about other plants which are surrounding the culture. Okay. In Latin. Ok, adică o corecție înapoi, adică insectele adulte când s-au dezvoltat și au format deja aripile, când au terminat ciclul lor vital, zboară deja în împrejurimile plantației, adică nu numai decât pe plantele de cultură, adică nu numai decât pe plantele de măr, pot fi și după cum am spus, în fâșiile verzi, da, vegetație ierboasă, dar și în fâșiile verzi, adică în afara plantației, în interiorul plantației, nu numai decât pe targetul lor, adică nu numai decât pe planta de cultură, ca ulterior să se întoarcă la ciclul inițial, iarăși să se întoarcă pe planta de cultură. Okay, and so then it's mostly it's first winged females that come back, then winged males that come back from this plantago, from the plantain, they mate, and then they will make some ovipares that will lay the eggs for the next winter. So the cycle is complete. Și respectiv ciclul vital pentru anul următor se pornește de acum deja în vara târzie, când insectele adulte deja cu frunze se împerechează cu masculii, progeniturile cărora practic o să structureze larvele care o să înceapă un nou ciclu vital despre care am vorbit de la început. Okay, now we're done with the cycle. So the model, I will present it in 2 different steps. First, the part of the cycle in spring, and then the part of the cycle in autumn. După cum am înțeles, avem un ciclu vital în primăvară și un ciclu vital în toamnă. The model starts at the bottom, at the beginning of the season, with a population of eggs in black. Modelul începe iarăși cu începutul anului calendaristic în ianuarie și se pornește cu o încărcătură de ouă deja calculată ca mare în primăvară. And then when the eggs start to hatch, the population of the eggs go down and the population of the fundatrixes go up because they hatch from the eggs. Respectiv, avem următoarea diagramă care este opusă, să spunem așa, ca în oglindă, pentru că în momentul în care ouăle eclozează, cantitatea de ouă scade, pe când cantitatea de larve se mărește. You have to know that the fundatrice stage is the more susceptible to insecticides because they come out from the egg,
they haven't started to feed yet. So these fundatrix, they are susceptible to insecticide spray. Respectiv, larvele de primă generație sau de primă stadiu de dezvoltare, cea pe care o numește fundatrix, sunt cele mai susceptibile sau cel mai sensibile la preparate și respectiv intervenția cea mai optimă pentru a le controla este anume etapa dată de dezvoltare. Sunt femeile fondatoare, practic, ele care pot fondatoare. naște. Da, ele pot naște direct, nu sunt larve, alte păduchi, da? And so the model will calculate a spray window, and the spray window is the moment between the last egg has finished hatching and the first individual of the new generation hasn't started yet. So it's the moment where basically you only have the fundatrices. So if you spray at this moment, you will have the more efficacy. Modelul, care este utilitatea modelului? Modelul practic va calcula momentul în care ultimele ouă eclozează și momentul când cea mai mare populație de femele fondatoare este activă, dar înainte de următoarea generație, respectiv se calculează fereastra și intervalul de timp optimal pentru a putea face tratamentul. Okay, so this graph is the first generation after the fundatrices. So this moment where you can see the adult fundatrice with all her baby larvae around her. So this is the first generation. And then all the other generations are summarized in the top graph, because from a grower point of view, it's already too late, because when you see all the population going up, the insecticides are not efficient anymore because the population is too high. Respectiv, ce ne interesează pe noi cel mai mult este să prindem fereastra și prima generație să fie acoperită de preparat pe care noi îl facem. Asta e graficul din mijloc. În momentul în care scăpăm această perioadă și graficul de sus este unul real, adică nu am prins fereastră, nu am făcut tratamentul pe femelele fondatoare fără aripi care deja au o primă populație, primele larve, toată situația ulterioară de mai sus, din graficul de sus, este cea mai rău scenariu, pentru că deja nu mai putem interveni cu niciun preparat pentru a putea ține sub control populația de păduche gri, cenușiu. Okay. I'm not talking a lot about this, but just to mention that those fundatrix, they mostly are hiding inside the flower buds and not the vegetative buds. And if you want to look for them to compare your observations to the model, it's also mostly in the middle part of the tree and not in the upper part of the tree that they are hiding. Aici doar am vrut să menționez că în momentul în care monitorizați în plantație și doriți să identificați femelele active de primă generație care sunt fără aripi în plantație la începutul sezonului în muguri, să știți că puteți să le căutați doar în mugurii de floare. În mugurii vegetativi ele nu se ascund. Și încă un moment important este să le căutați în mijlocul coroanei, pe vertical, adică nu nici în partea de jos, nici în partea de sus, dar se recomandă să fie făcută în mijlocul coroanei. And all the steps of development of the insect are based on temperature, but when we have in RIMpro you can have some forecasts that also give us the radiation. And when we have the data of the radiation, of the sun radiation, we also use it to compensate the temperature of the eggs, because they are black. So if you have a very shiny day, then the temperature of the egg is actually higher than the temperature that is recorded by the weather station.
De asemenea, un aspect important în momentul în care vă alegeți instrumentul sau tipul de sensoristică pe care o aveți în plantație, pentru a putea monitoriza concret ouăle și larvele insectelor care sunt de culoare închisă, foarte important este să avem și indicatorul de radiație solară, pentru că, da, ca bază folosim indicele de temperatură, dar în momentul în care avem și indexul de radiație solară, ținând cont că ouăle, păduchile cenușiu sunt întunecate, la nivel de ou temperatura este mai înaltă în zilele mai însorite cu radiație mai mare, respectiv programul poate să corecteze acest moment și să dea date mai exacte cu privire la stadiul de dezvoltare și la momentul oportun pentru a face tratament. Okay. And then now we look at the autumn part of the season. And you can see that after the cycle is over, so the population is going down in the top graph because they fly away from the apple trees. And then in autumn, in my example around September, you can see that some winged aphids fly back on the apple tree. And this is the population of the females that are flying back on the apple tree. Dacă observăm partea din dreapta graficului, este practic sfârșitul de sezon în toamnă. Din partea de sus vedem că a scăzut întreaga populație, chiar și în momentul în care nu a fost făcută intervenție, întreaga populație din plantație scade pentru că insectele deja adulte cu aripi migrează din plantație, zboară și deja către perioada lunii septembrie observăm că avem un alt grafic în creștere care ne dă semnalul că insectele cu aripi se întorc în plantație pe perioada de toamnă. Okay, and then once that the female are back, they make this ovipar generation, and those ovipars are the one that will mate with the males and lay the eggs for the next winter. So the cycle is over. Those ovipars are the one laying the eggs for the next season. Respectiv, generația de femele ovipare sunt acele care se vor împerechea și vor depune ouăle pentru sezonul următor, adică cele pe care noi le vom căuta în mugurii de floare în primăvara anului succesiv. So the model will calculate a new spray window. Well, it's just one moment, so it's not really a window, but a new spraying moment, which is the last moment before the eggs start to be laid. Because once that the eggs are laid, you cannot kill the eggs anymore because they are very resistant. So this moment is the moment where you can spray the ovipars before they lay the eggs for the next season. În cazul dat este mai delicat momentul pentru că nu mai avem o fereastră pentru tratament, ci este practic o zi când este cea mai recomandată perioadă pentru a face tratamentul pe insectele date și este momentul imediat ziua în momentul în care se începe depunerea ouălor de către femeile ovipare. Și pentru că dacă vom scăpa această fereastră, acest moment de tratament și ouăle deja vor fi depuse, numai efectul produselor insecticide nu o să fie aplicabil, nu o să fie simțit, să spunem așa. Okay. So it's an insecticide, not an ovicide that you have to apply. Yes, an insecticide, exactly. Adică este un moment în care noi ucidem gazda, ucidem femelele, da? Nu ucidem ouăle. Yes, because the eggs are only susceptible for ovicides when they are close to hatching. So you could apply ovicides just before hatching of the eggs, but if you apply ovicides on the freshly laid eggs, they are very resistant and it won't have any efficacy. Respectiv, la sugestia ta lui Andrei, folosim adulticide, da? Folosim insecticide pentru insecte adulte, nu pentru larve sau pentru ouă. And the egg laying always starts really slow and then it goes up after a while. So it doesn't mean that if you spray, I don't know, on the mid-October, for instance, you can still have an efficacy, of course, because not the eggs have been laid yet.
but you won't have 100% efficacy, maybe only 90% efficacy or something like that, because you prevent the following eggs from being laid, but some have already been laid already. Respectiv este o analiză bazată pe riscuri care o faceți la momentul în care decideți când trebuie să faceți tratamentul, adică dacă ați pierdut fereastra sau ziua în care a fost recomandată din diferite motive, de ploaie sau alte adversități, trebuie să știți doar faptul că gradual depunerea de ouă are loc, adică la început foarte încet și fereastra aceasta puteți să o folosiți pentru a găsi momentul oportun pentru a face tratamentul, dar țineți cont că deja dacă vă deplasați către jumătatea lunii octombrie în cazul dat, deja o să aveți o anumită încărcătură de larve care o să le aveți în plantație din start și respectiv trebuie să țineți cont de ele pentru sezonul următor. Sorry, Fanny, just not to lose the idea. What do you spray in case you still have fruits on the trees? Yes, so that's one thing. So there are different options. What was tried in the latest years in France, for instance, there were different strategies. Some strategies with kaolin, because when the tree is sprayed is covered in kaolin, so a white clay. Yeah, then we know. The aphid don't recognize the tree and they cannot fly back on the apple tree because they are a little bit confused. But of course, if you spray kaolin and you still have fruit on your tree, that's a problem. So you can do it only on early varieties, such as Gala, for instance. Some other strategy that was tested was to do some leaf defoliation, so to make the leaves drop with copper chelates or stuff like that. So again, the insect doesn't recognize the tree and is not flying back from the tree. And we also tried some black soap, like Flipper. I don't know if you know this product. It's black soap, and if you do it, you can have an effect, a little. I mean, the insect die if you use it at this moment. But that's why I told Sergio that if you do it, here is the optimal day to have 100% efficacy. But of course, as you said, end of September, you still have fruits on your tree. So you could still do it in October. It's that you won't have 100% efficacy, maybe 80% efficacy, but it's still 80% less insects better, for the next season. So we always considered that if you want to do something, it's always better to do it before beginning of November. E destul de provocatoare întrebarea, pentru că momentul recomandat nu întotdeauna poate să fie un moment oportun pentru a da un preparat, întrucât preparatele de obicei sunt reziduale și respectiv compromitem roada pe care o avem. Respectiv poate să fie recomandate pentru soiuri ca de exemplu Gala, care ar putea să se înscrie în graficul dat. Pentru a putea evita migrarea insectelor în plantație în momentul dat, în Franța au fost folosite mai multe tehnici, adică dacă nu putem face tratamentul, ce putem face? S-a făcut, pe de o parte, s-a folosit kaolina. Kaolina este un preparat natural, e o pulbere albă care este aplicată pe arbori pentru a genera la fel o confuzie la insecte, pentru că datorită culorii deschise a plantației ele să nu identifice plantele pentru a migra înapoi în plantație, dar iarăși este o problemă pentru plantațiile care încă nu au fost recoltate. O altă soluție a fost chelații de cupru folosiți pentru a putea, sau orice alt produs care se folosește pentru defolierea plantelor, iarăși pentru a genera mai puțină suprafață foliară pentru insecte, pentru ca acestea să poată să se întoarcă în plantație.
toate un fel de compromis, sunt un fel de compromis, adică o analiză și o alegere care trebuie să o facă operatorul, dar rămâne oricum fereastra de care trebuie să ținem cont, adică în momentul în care nu putem să facem tratamentul la începutul lunii octombrie, sfârșitul lunii septembrie, ținând cont de ciclul vital, de biologia insectei și de faptul că depunerea ouălor are o creștere graduală, adică începând cu începutul lunii octombrie și până la mijlocul lunii octombrie spre luna noiembrie, este util, adică este oricum mai bun momentul să facem un tratament la etapa dată după recoltarea fructelor, pentru că oricum avântul sau încărcătura de larve o să fie mult mai joasă decât dacă nu o să facem niciun fel de tratament la epoca dată. Respectiv, trebuie să faceți o alegere în calitate de operator și să alegeți perioada cea mai oportună pentru a putea ține sub control populația de păduche cenușări. Okay. So I mentioned the kaolin as a color. I mentioned the copper chelates for defoliation. Have you the soap? Și încă un preparat care a fost folosit de către ei a fost și așa zisul săpun negru. The black soap. The commercial name of the black soap, which was? It's called Flipper. Flipper este un produs denumirea comercială a căruia a fost Flipper, ceea ce ei numesc săpun negru, care la fel combate și ucide insectele. But it is a residual product, or you can use it on the fruit also? Oh no, we use it when there are no fruits. But for us, it was only a derogation. I mean, we only had the right to use it last year. We don't know if we are going to be allowed to use it again the next years, because otherwise, legally, you cannot do insecticides in autumn. I don't know. I know growers that did some tepeki at this moment or some flonicamide, but normally it's not allowed. So that's why it's mostly kaolin, leaf defoliation. And last year we had the right to use the flipper, but we don't know if it's going to last or not. Adică ținând cont că în Uniunea Europeană și în Franța, în mod particular, este interzis folosirea de insecte pe perioada de toamnă. În perioada de toamnă ei au folosit, după cum am spus, produse pentru defoliere, kaolina, și doar în regim de derogare, adică un permis temporar pentru anul trecut a fost folosit săpunul negru, dar nu este evident faptul că o să fie permis și anul viitor. There is a question in the chat which asks what about the potassium soap, if you have experience in using it. I think it was tested, but I can't remember the results specifically for potassium soap. I guess it has some effect, but I can't remember a percentage of efficacy or something like that. I can find back the study if you want, because I know it was tested in some experimental centers. Din chat vine o întrebare dacă se poate folosi săpunul pe bază de potasiu. Au fost făcute încercări, dar nu sunt rezultatele definitive. O să fie verificate de către speaker și transmise prin organizatori rezultatele și ce efect au avut. So they also say that the potassium soap is recommended against woolly aphids. Okay. So you will check on that. Yes. Yeah. O să fie verificat de către experți și o să dea un feedback cu privire la folosirea săpunului de potasiu. Okay. I don't know about the time. Should I go for the Oplocanthus, the Ptila, or the thinning? Because I don't think we will have time to do the 3 models. Putem să alegem una din insecte și pentru că am spus că vrem să vorbim și despre rărirea pe fruct, puteți să ne recomandați care din insecte vă mai interesează? Funny, just a second. We don't really grow pears in Moldova, so I guess Psila is not the main problem of ours, so we can skip it, I guess. Okay. Poate măcar ceva scurt, adică sunt câțiva
Poate ar oferi o soluție, hai să spunem, pentru ăștia care Just, mai au just a pere. small, just a small, maybe shortly about the Psylla, because maybe there are some small growers that are making pears, but the pears are not a strategic for us. Yeah, not a strategic fruit production in Moldova. And Oplocampa, you have problems with this insect? Cu Oplocampa aveți probleme? Putem să vorbim despre ea? Da, să vezi plic ferestrău. Da. Yes. Okay, that I understood. I will go then for the Oplocampa that is next. I was almost finished with Rosier Pelaphyid. Okay, I will go with the Oplocampa and then just say a few words about Psylla. So it's because it's in this order in my presentation. Vorbim doar totuși pe scurt despre Psylla, că ea oricum era în ordinea de prezentare, dar ținând cont că este interes, o să discutăm despre ea înainte de a trece la despre ferestrău. So a few words about the biology. It spends the winter as a larvae, and then in spring it pupates, and then an adult comes out of the soil. Dacă vorbim despre biologia insectei, iernează în sol, pe urmă face pupă în sol, de unde iese deja ca insect adultă în primăvară. Okay, and when the adults start flying, most of the time it's flowering time for the apples, and they lay their eggs at the basis of the sepals of the flowers. De obicei, zborul insectelor adulte coincide cu etapa de înflorire în plantația de măr și insectul adult depune ouăle la baza sepalelor florii. So when the fruit develops, the larvae goes inside the fruit, it grows inside the fruits, and then it comes out of the fruit and it goes to all the other fruits of the cluster, because you know that you always have the first flower in the cluster and then the other flowers, and most of the time it starts in the king flower, and then when the larvae goes out of the fruit, it goes to the other fruits of the cluster. Mm-hmm. Respectiv, larva se dezvoltă în primul fruct care a fost în floare la momentul când era zborul, respectiv se dezvoltă în interiorul fructului și când se maturizează, trece în următoarele fructe din clusterul de pe plantă. And then either the fruit drops and the larvae goes back in the soil, either the larvae drops by herself and she jumps back and then she goes back in the soil and overwinters. Și respectiv ori împreună cu fructul cade la sol larva și intră iarăși în ciclu vital, adică intră la sol, sau cade, adică iese din fruct și cade la sol unde se pregătește de iernat. Okay. The problem with this insect is that the damages always tend to increase, and I could see it myself in the orchard. It always starts with, you see, some damages, and the year after a little bit more damages, and then you end up with a lot of damages of this insect. And where in the orchards where it is not sprayed properly, you can have up to 80% of the fruits that are damaged. De la an la an, în cazul în care controlul nu este făcut suficient în plantații, exponențial crește numărul de fructe afectate. Din experiența mea personală am văzut în decurs de câțiva ani să fie, în cazul în care nu a fost controlată populația de această insectă, să ajungă până la 80% de fructe dăunate de aceasta. So the model starts with the biology of the adult. So the bottom of the model is the development. First, the model starts, it's a little bit shortened, but the model starts with some black, meaning that the insects are overwintering.
then the insect starts to pupate, and this is in gray. And the blue is when the adult insects start to come out of the soil. Diagrama de jos se începe practic cu sfârșitul anului precedent, da? Dacă ne uităm doar pe scurt în partea dreaptă, pentru că cu presupusul dat se pornește din partea stângă cu o încărcătură de pupe din pământ și cu adulții care eclozează și ies în exterior cu albastru deschis. Okay. Then the middle graph is showing the female flight. So what you can see, the blue bars are the females that are mated, that are ready to lay eggs, and the white are the females that are old because they have already laid all their eggs. They have already laid all their eggs. Următoarea diagramă ne arată practic cu oscilațiile albastre închis, denotă populația de femele deja fecundate care depun ouăle, și cu alb sunt, după cum vedeți, pe măsură ce crește cea albă, descrește cea albastră, sunt practic femelele adulte care deja au depus ouăle și sunt deja nefertile, neeficiente. Exactly. For this model, it's important to define clearly the flowering date in order to determine the critical period. The pink, it's not very visible, but the pink area that you can see here is the flowering period of the apple tree. So if the insects fly and at the same moment you have flowers available, this is a critical moment for the insect because it has all the flower that he likes to lay the eggs. Cel mai important moment de care trebuie să ținem cont la diagnosticarea și la alegerea perioadei de tratare este perioada de înflorire. Sper să fie vizibil cu roz. Este o diagramă cu roz în spate, unde este acum cursorul rotund. Este perioada optimală pentru a putea face tratamentul sau este perioada optimală pentru insectă adultă dacă coincide activitatea insectelor adulte cu perioada de înflorire. Asta este perioada, ciclu critic, da? Este intervalul critic când insecta are florile disponibile pentru a putea a depune ouăle. Okay. Sorry. So the flowering dates every user should change it and adapt it to its orchard. So the DSS is always simulating a flowering date, but it's like an average one, but you should change it to make it accurate for your location and your varieties. Just a small question. When is the best moment? Because usually the full flowering, beginning of flowering, late flowering, it is related to the percentage of open flowers. Do you have a reference for that? Which is the best date to use? The first flowers opened, or when is that? The DSS is actually asking for the 3 dates. So the beginning of flowering, the full bloom, and the end of flowering. Those 3 dates are used in multiple models. So in Oplocampa, in thinning, of course, in fire blight, because so you set it up and then it's reused in different models. Mm-hmm. I think for the Oplocampa, we use both the beginning of flowering and the full bloom. The end of it is calculated automatically. Ok. Întrebarea a fost când este momentul înfloririi, adică care etapă de înflorire trebuie să fie luată în considerație, pentru că știm că este începutul înfloririi, plină floare și sfârșitul perioadei de înflorire. Programul, de fapt, utilizează 3 epoci, adică programul solicită de la operator să fie introduse data, în dependență de ce soi aveți, adică dacă este un soi precoce, mediu, tardiv, să introduceți data când se începe perioada de înflorire, înflorire
înflorirea, în plină înflorire, adică atunci când avem 50% de flori deschise și sfârșitul, dar în cazul vespelui ferestrău, algoritmul folosește două date, folosește începutul și plină floare. Okay. And the top graph is simulating the egg laying. So you have different stages of egg development. The white is the freshly laid eggs, and then all the yellow are the different steps of the egg maturation, let's say. And in red, it's the last stage of egg development. It's called red eye stage, and it's the moment that is right before hatching. And so the DSS will indicate with a window, with an arrow, that it is the best for spraying, because if you spray at that moment, you can hit the larvae when they are just freshly hatched. Cea de-a treia diagramă de sus arată practic progresul în dezvoltarea ouălor. Da? Cu alb la început vedem ouăle depuse, cu galben se ved diagramele care arată diferite stadii de dezvoltare în dependență de, iarăși, de temperatură, de mediu, și cu roșu este practic acea ochiul roșu, da? Etapa cea mai importantă în momentul în care eclozează larva din ou și este momentul cel mai oportun pentru a putea face tratament. Okay. And so the soft brown is the larvae when they are in their first fruits, and the dark brown are indicating when the larvae start to go to the other fruits of the cluster. Cu cafea cu lapte, da? Un cafeniu deschis este prima etapă atunci când larvele, în cazul în care a rămas vii, se dezvoltă în primul fruct, și cu cafeniu mai închis este etapa atunci când larvele migrează de pe primul fruct pe celelalte fructe din cluster. Okay. So this is some kind of damage that you can see on that is early damage when the larvae goes in the first fruit, and then when the larvae start to go in the second fruit, you see that they come out of the fruit and it's very dirty and very brown, like that, and then they start to go to the other fruits of the cluster. După cum vedeți, în partea de sus, dreapta, este un fruct de primul fruct în care a fost depus oul de insectă, respectiv dauna o puteți vedea ca o linie, spunem așa, pe fruct. Celelalte de mai jos sunt practic fructele care au fost atacate ulterior și respectiv daunele pe interior și pe exterior sunt mai considerabile și mai vizibile. For this insect, it's also very important to do some monitoring. So you can have some trapping of the insect with white sticky traps. I don't know if you are used to it. It can be just white glue, or a white plate, or a white like cardboard with glue on it, and the insects are attracted by the color, and they just stick on it. This way you can have a nice flying curves for this insect. Pentru a putea monitoriza insecta este destul de simplu, este necesară de o suprafață albă lipicioasă. Deci poate fi făcută improvizată, important să fie de culoare albă. Okay, so some people tried to use it as mass trapping, but it's not efficient enough. But it's very efficient to use it to monitor the flight, because you can just say this and then we'll go on. Unii au încercat să facă această tehnică, să o folosească ca o captură în masă, adică făceau suprafețe mari lipicioase de culoare albă, dar nu s-a dovedit a fi o tehnică eficientă, pe când în scop de monitorizare este foarte bună. And because the model also starts automatically, but at the beginning of the season, the insect, as we said, is in the soil, and it's not on the top of the soil or in the air. So depending on your type of soil, if it's really
sandy and it heats up rapidly, or if it's really loamy. You can have some tiny differences between the air temperature that is measured by the weather station and the soil temperature. So if that's why it's always important to have a few traps in your orchard to actually see when the first insect is going coming, and you can use it as an input in the DSS if you see that there is some difference between what we calculate based on your weather data and what the insect really feels. Respectiv, monitorizarea devine un moment foarte important dacă avem diferite condiții la sol, ținând cont că insecta iernează la sol și condițiile de sol sunt diferite, adică poate fi sol negru sau poate fi pat înerbat sau structura solului, adică granulometria solului poate fi diferită, poate fi mai compact, poate fi mai nisipos și respectiv poate să creeze sau să favorizeze insecta, să creeze obstacole sau să favorizeze insecta la eclozare și ieșire mai devreme sau mai târzie. Iată de ce ar fi important când condițiile sunt diferite și momentele ca de altfel de ieșire a larvei sunt diferite, să aveți o monitorizare ulterioară în plantație și în momentul în care aveți primele capturi să corectați biofixul în program, astfel încât el să fie cât mai exact în predicție. Okay. And I'm done, and I will go for the peripsilla really quick, so I don't take too much time. Foarte repede o să trec pe psila la păr. Okay, I'm sure you know about the damages of peripsilla. Just a short words about the biology, so you can understand the model. So the eggs are laid in early winter or early spring, and then you have 5 larval stages until the adults come, until the development of the full adult of Psylla. Din ceea ce ține de biologie, larva la fel se dezvoltă începând cu toamna târzie sau primăvara devreme, are 5 stadii de dezvoltare larvală până când ajung la insectele adulte. Okay, and because you can have multiple generations, there is also a small difference between the adults of the first generation. I mean, the winter adults that, well, I should have started with that. The insect of a winter as an adult. So this is the adult during winter, which is a little bit more black and also a little bit bigger. And then at the end of the cycle, the summer adults are a little bit more brown and a little bit smaller. De asemenea, sunt două forme de adulți, adulții care au iernat, ei sunt de culoare mai întunecată și la sfârșit care depun efectiv ouăle și fac ciclul vital a insectei, ca să ajungă adulții din același an, sunt de culoare puțin mai deschis. So this is a nice picture of a winter adult, for instance. În imagine vedeți un adult care a iernat, să spunem așa. So as I said, the insect overwinters as an adult, and it's when it's completely overwintering, it's not susceptible to temperatures, and then depending on the length of the day, then it starts to the maturation of the reproductive system starts with the light and the temperature. Insecta adultă nu este sensibilă la condițiile de temperatură, acea care a iernat, respectiv nu depinde de condiții de condiții particulare de mediu și respectiv începe activitatea sa și începe depunerea ouălor în momentul în care so basically it doesn't depend on temperature, but starts when there is a certain set temperature, so it's a little bit controversial. Yeah, you can have adults that are in the orchard,
but the reproductive system hasn't started. They have no mature ovaries, the females, and then depending on the length of the day and or a certain sum of temperatures, then the maturation of the ovaries start, and then they can be fertilized by a male psylla. Aha. Respectiv, o insectă adultă este activă, este vie, a supraviețuit frigurile de iarnă, dar activitatea ei reproductivă se începe doar în momentul în care sunt condiții optimale de lungimea zilei și de temperatură. Okay, so and once that the females are ready, you need some certain temperatures above 10 degrees, so they are fertilized and ready to lay their eggs. Respectiv, când temperatura depășește 10 grade pe timp de zi, femeile sunt active și pot fi fecundate. Then egg laying is proportional to the temperatures. Females can lay a high number of eggs, up to 400 eggs per female. De asemenea, activitatea este destul impactul de depunere a ouălor este destul de înalt, pentru că fiecare femeie poate să depună până la 400 de ouă. Okay. And then once that the eggs are laid, the development of the eggs is proportional to the temperatures, and the maximum, the optimum development happens around 25 degrees is the optimum temperature for egg development. Dezvoltarea larvelor în ou depinde de indice de temperatură. Cea mai optimă temperatură pentru o dezvoltare continuă și neîntreruptă a larvelor este de 25 de grade. Okay. It's important in the model to set the date of green tip of the pair, the date of pair green tip properly, because if some eggs hatch before the date of green tip, those tiny larvae will die because they have nothing to feed on. Este foarte important pentru algoritmul dat să-i punem momentul mugurului verde, da? Atunci când avem primele milimetre de verde ieșite din mugure, respectiv de toate insectele care vor ecloza înainte de această perioadă, oricum vor muri și nu sunt un factor de care trebuie să ținem cont, pentru că nu o să aibă din ce să se hrănească. Adică cel mai important este să introducem etapa fenologică, mugurile verde, exact în program. And then the model will calculate the nymph development. As I mentioned, there are 5 nymphal stages, but in the model, we will model separately stage 1 and stage 2, 3, 4, because stage 1 is very susceptible to pesticide or to high temperatures, because it's hidden in there was a picture, in a honeydew drop. And so if this drop is like protecting the insect, but if it doesn't have this drop, then the insect can die more easily. Respectiv, programul ține cont de dezvoltarea nimfei, după cum am spus mai înainte, are 5 etape de dezvoltare a larvei și respectiv programul ține cont de prima etapă dezvoltarea nimfei și de următoarele, celelalte 2, 3, 4 sunt calculate la un loc, pentru că cel mai relevant pentru a efectua tratamentul este etapa inițială, când insecta se află în protecția, la prima etapă de dezvoltare, în protecția celui lichid, acelei melase, camierea, ea nu este vulnerabilă și respectiv ăsta e momentul cel mai important când ea este lipsită de protecție pentru a face tratamentul. Okay, so the model looks like that. Again, at the bottom you have the adult population. So because the model starts with an adult population because the psylla overwinters as an adult, and then you have the first generation of adults and then the second generation of adults in this specific case.
Iarăși, după cum am vorbit mai înainte, modelul se pornește cu presupusul că deja este o încărcătură de insecte adulte în plantație, respectiv, odată cu începutul anului, este o primă etapă de activitate a adulților și următoarea generație pe care se vede începând cu sfârșitul lunii aprilie. Okay. The middle graph is showing the egg population. So it's all the, well, living eggs that you can find in your orchard. În graficul de mai sus, cu galben, putem să vedem ouăle, da? Cât de multe ouă avem în plantație și iarăși le vedem oscilate în dependență de condițiile optimale de temperatură. And the top graph is showing the two different types of larvae. So the young larvae are in soft brown and the old larvae are in dark brown. And so, as we said, young larvae are more susceptible to insecticides, so they should be targeted on this stage rather than on the old larvae that are already resistant. Respectiv, cu cafeniu deschis, în graficul 3 vedem larvele tinere, care sunt pentru noi cele mai interesante la moment pentru a putea face intervenția, și cu cafeniu închis sunt larvele deja mai adulte, din următoarele 3 etape de dezvoltare. Only the first two generations are modeled because you can have up to four generations in an orchard, but then of course at each generation the populations are going up, and after the second generation most of the time it's too late to do something efficient on the next generation. Modelul vizualizează și modelează doar primele două generații și este necesar să fie făcută intervenția la timp inițial, pentru că ulterior următoarele generațiile pot să fie și până la 4, dar după prima generație și a doua generație practic este imposibil de a mai interveni oarecum pentru a putea controla populația. Okay, that's it. And I think that for the thinning, we'll do it some other day, or I will send you the presentation and you can look at it at home. Ceea ce ține de rărire, este că nu reușim, sau poate o convingem totuși să facă prezentarea cu rărirea. Pentru că ea spune că să o lasă ne dă doar prezentarea. Do you have time shortly to briefly just to look through the model of thinning? No, I'm sorry. I have some just after lunchtime I have some other meetings, I don't have time now, but again I can send you the presentation, or I also did a small video of presentation of the model on the this could be YouTube useful channel that we have. So adică am încercat să o conving să ne facă și pe rărire pe scurt, dar din păcate nu are timp, dar ne sugerează că o să fie, este prezent în cadrul prezentării este și modelul pe rărire și de asemenea este un video în care ea explică cum trebuie să fie interpretat modelul pe rărire. Așa că asta e unica soluție pe care o putem să o obținem. Tanya, thanks a lot for everything. Good luck. thank you. Fanny, would you have time for one more webinar on thinning? I don't know when. You propose a date. Not next week because I'm traveling, I'm meeting users, so next week is completely full. Maybe the week after I can find some time. Okay, so you propose a date for us. Yes, I will look at my agenda and send you a list of availabilities and you can choose. Okay. Adică respectiv peste o săptămână o să fie coordonat cu organizatorii să mai facem poate încă o intervenție la care putem să vorbim despre rărire și poate altceva deja, vedeți cum puteți organiza. Cred că asta e tot. Poate cineva care mai are niște întrebări sau comentarii sau concluzii, cine mai vrea să intervină. Ok, dacă asta e tot, vă mulțumim la toți pentru cei care s-au conectat. Vă dorim un sezon cât mai productiv
cât mai multe insecte bune, cum a scris Vitalie, și cât mai puține insecte rele. Și să avem o înflorire productivă și timp favorabil în Moldova pentru produsele și fructele noastre. Andrei, eu presupun că este o întrebare, vezi în chat. Eu tot o citesc, dar nu reușesc să înțeleg care au fost. Domnul Vitalii, ați Despre putea să insecte- specificați? Nu, despre insecte bune, Insecte da, era. benefice, da. Despre There was a fauna question utilă. there was a question in the chat, so maybe for the next seminar,